să vorbesc cu cuvântul de Nita și de n-aș veni mâine merge în puștărie. Să vorbească. Denisa, nu mă provocă Eu să vorbesc. am aflat două lucruri grave despre mine. Că ești cu părul meu și că Deci sunt foarte nebun. murdare, nu grave. Într-adevăr, tot ce vorbesc despre tine... Nu mai jigniți, domnul Petrișor. Am înțeles. Nu i-ați amenințat fetița, cu atât mai mult cu dumneavoastră. Auziți, am rugăminte la dumneavoastră. Ați remarcat? Auziți, am rugăminte la dumneavoastră. La dumneavoastră ați putea să amenințați un copil de 2 ani. Ce înțelege copilul ăla de 2 ani? Dar la mine ești colegiu. Dacă dați cu tine în față în băiatul meu, o să-i dau și la tot cu tine în față. Ioane, când ai tot ziceagul la mine și l-am citit, ai început să-mi invit fata și nevasta. Eu nu vorbesc cu oameni de cancer. Că mă infectez. Deja ai infectat-o pe Denisa, nu vreau să mă infectez. Domnul Petrișor, nu mai faceți asemenea aprecieri. La Greta o... Domnul, eu nu știu o rușine faptul că Liviu anul trecut a fost diagnosticat cu cancer. Ba din fericirea trecută pe aceste episod și nu este deloc condamnat, ba din potrivă. Domnul Ate, acum un an de zile, într-adevăr am avut cancer. Dumnezeu. Și noi am să nici și noi am să încă ceva. În momentul în care domnul Ate, eu vă explic acum ceva. În momentul în care era să facă la spital, domnul Ion Petrișor a trimis-o asta, a fost cu mâna pe suflet, a trimis-o pe soția lui doamna Vali să vină la mine acasă să-mi ceară suma de 15.000 de euro. Cu împrumut. Vă dați seama că eu niciodată nu m-aș fi putut duce la Ion. Domnul Ion, v-am dat suma asta de bani, trebuie să mă dau înapoi. Aceasta nu este problema. Doamna Vali mi-a spus așa. Denisa, știi că dacă tu lui Ion nu-i dai bani, eu spun că știi că e nebun. Și asta a spus soția lui. Și pe unde se prinde o să te terorizeze. Toată lumea știe că eu am bani, mie nu trebuie banii tăi, murdari, de la blogurile care le aduci. Mie nu trebuie banii de la blogurile care le aduci, ci de la prostituția care o faci tu cu Liviu. Domnul Ion Petrișor, dacă vindeam droguri, Doamne, ferește.